Te pregătești pentru traseul aplicativ din cadrul admiterii în poliție, jandarmerie, pompieri, penitenciare sau armată? Iată cum să folosești cronometrul național în pregătirea ta sportivă. 1. Creezi gratuit contul de candidat pe academiadepoliție.com. În partea de sus a formularului vei putea alege instituția pentru care te pregătești. 12 instituții sunt acum suportate. 2. Te loghezi și accesezi din josul paginii linkul numit Cronometrul Național, fără să fie nevoie să plătești pentru contul premium. Toată lumea are acces gratis la cronometru. 3. Când mergi la antrenamentele pentru traseu, antrenorul scanează codul tău QR cu camera telefonului și începe cronometrarea ta inteligentă. Dar ce obții folosind cronometrul național? 1. Timpii tăi sunt salvați instant în cont, pentru fiecare obstacol din traseu. 2. Îți vei urmări foarte ușor evoluția de-a lungul timpului și vei putea lua decizii strategice pentru pregătirea ta. 3. Evaluare avansată cu AI-ul nostru, care analizează timpii tăi la traseu, reține obstacolele problematice și creează pentru tine un program personalizat pentru următorul antrenament, cu exerciții fix pentru obstacolele problematice. 4. Acces la topuri locale și naționale, program trasee în apropierea ta, profesori recomandați și multe alte beneficii. Înregistrarea durează 1 minut și nu te costă nimic. Creează acum contul tău gratuit pe academiadepoliție.com și folosește cronometrul național în pregătirea traseului aplicativ.